Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Mitosis. Haideți să continuăm. Știu că n-am mai postat de ceva timp și dar n-am putut, n-am mai mers Mobizen, nu știu dacă va mai merge acum. Sper să meargă, dacă va merge veți vedea acest videoclip și o să continui. Deci foarte enervant a fost că n-am mers, n-am putut să filmez, plictiseală, și vreau să lăsați și mie în comentarii dacă știți cum se face un intro. Astăzi vom juca astăzi vom juca echipe random, adică random team. Stați puțin. Stai așa că ăsta altă raznă de tot. Așa. Și ca de obicei ne bag în cea mai proastă echipă, că de ce nu? Și eu nu pot să ies de aici. Nu pot să scap de ăștia, mai exact. Ia uite, bă. Uite, giganții. Și ne mănâncă la amândoi. Deci n-am văzut așa ceva. Ca de obicei, trebuie să mă bage pe mine cea mai mică echipă, că de ce nu? Putea să mă bagi și pe mine la albastri. Și uitați un prost. Da, s-a terminat radul ăsta de filmuleț. Trebuie să fac ceva cu reclamele astea. De fiecare dată când mă joc, mi-apar reclame. N-ai cum să-mi apară, nu există. Haideți mă, creștem și noi, facem și noi ceva. Mă, lasă ca prost înceapă. Și normal că ne-am cap amândoi. Calamare, de ce să nu fie despărțit? Ne dă-mă și nouă un meș corect. Nu mă joc, frate, nu sunt meciurile corecte, în puii mei, mă bag în mijlocul meciului, mă joc free-for-all și încerc să ajung pe locul 1. Am skin de pisică, ce să... România. Hai mă. Ce skin tâmpit are. Aha, să-i le dai lui, fiind nu mie. Eu fac și că nu spui pe mitos. Da, mă. Face ăla Canon Split pe mitosis. Uitați-vă și voi în cea să vedeți ce mincinoși ăștia Canon Split. Ce oameni! Deci mișcarea e atât de grea. Aproape imposibilă. Aproape. Așa. Uitați un poponar. Oh my god. Nu fă asta. Dar cât sunt mă aici? Ca mulți. Dar de ce nu să nu fie el acolo? Că nu înțeleg eu. Era ceva absurd. Uitați-vă și voi ce oameni! Nu înțeleg, frate, pe ăștia care joacă așa ca disperații și ajung pe locul 1 și după nu mai prinde nimeni. Dacă n-aș mai avea și o lag. Normal că m-am mâncat. Dacă să schimbi tastatura, îți trebuie o căruță. O cărță de aplicații tâmpite îți trebuie ca să-ți faci așa ceva. Și multă memorie, normal. Aoleu, și să terminăm episodul ăsta aici, că au venit părinții mei. La revedere.